Bună ziua! Vreau să vă prezint o mașină de semănat în tăvi, mașină universală, nu necesită kituri separate pentru fiecare tip de tavă, are pe ea pompă de vacuum, nu necesită compresor, comandă electronică. Haideți să vedem cum merge. Pornim, pompa de vacuum, reglaje. Reglajul, tava este de 288, are 24 de rânduri. 24 de rânduri și distanța între celule este de 21,5. Mașina are o precizie de 0,1 mm și automat. Ea se oprește după ce și-a executat ciclul de 24 de rânduri, după aceea așezăm altă tavă și apăsăm butonul Start. Așezăm tava, Start. Semănăm niște roșii. Ar fi trebuit niște ace mai subțiri ca să nu mai ia și câte două. Și mașina se poate regla pentru orice tavă. O să vă arăt mai încolo, o să trecem la altă tavă și să vă arăt reglajele. Fac acest videoclip să vedem care ar fi priza la eventuali clienți. Gata, și-a terminat ciclul, acum tava se ia, se pune altă tavă. E ok. Bun, să trecem acum la reglajul mașinii pentru tava de 128. Am scos deja 4 capete de însămânțare și 4 ace. Acum reglăm nivelul înălțimii mașinii. Deci mașina se reglează până la 12-14 cm înălțime. Deci reglăm pentru înălțimea tăvii cu 1 mm, maxim 2 mai sus decât tava, deci ca să circule liber. Așezăm tava pe poziție și acum așezăm capetele. E aproximativ în centrul găurii, în centrul alveolei. Simplu, rapid. Ok. Ultima, rapide. Perfect. O să așezăm și acele în dreptul fiecăruia. Ok, acum stupăm găurile rămase libere de vacuum.
Și asta a fost tot reglajul. Putem merge acum să semănăm. Revenim cu o probă, semănăm niște varză. După cum ați văzut, reglajul mașinii se face destul de ușor, maxim 10 minute. Și să vedem cum merge. Semănăm niște varză, așezăm tava la poziție, facem reglajele. Deci tava de 128 are 16 rânduri și distanța între celule este de 31 de milimetri. Dăm drumul. Semințele drajate îi plac mult mai mult. Deci cam asta ar fi mașina. Așteptăm păreri, comentarii și eventual poate clienți. Vedem dacă o băgăm în producție de serie. Așa, ca idee, prețul ar fi undeva între 9.000 și 10.000 de lei. Să vedem. Mașina a terminat ciclu, deci cam asta ar fi. O zi bună!